Bună seara! Bună seara, te închis nutritori! Para seara avem oaspite de Haga, de Olanda, Mariana Vrană, Marușe Karasnăveț, ti plăcărsim zdai cali la video. Bună seara! Bine vă aflai! Bine aflăm, Marușe, ti mă abia românească. Eu fac să spun Marușe ca și ti știu de odna de mulți ani. Ia să spun Mariana. N-ai mai mulți așa în ca și că și ai bine malișor. Ora seara avem de adun cu noi și Alexandra Adam, care va ne ajută să ne spună de sivără de nutritori, va să aibă văra întrebări, e Marușa. Și întrebările ca fioară, cum știți, puteți să le băgați sum live-ul, ți dezvârtești tora pe Facebook, pe frânza Rămâna Mea Media. Și după aia Alexandra va ne ajută, va ne spune de si aveți întrebări. Noi validăm alargă câtă Marușa. Tora vine răgniții. Lena vine, îți va spun tora. Lena, este mai mică. Te bășem. Hai, fugi, Dora. Fugi, va zi numai mică. Așa, dar auzi. Haide, că de este ne-ara frică și nu-a scăpai. Noi ne hăsim mult să avem și Lena tora seara de adun cu noi. Tati, ai din să iei. Cu iertare. Nu are ceva. Marușe, prota va ti plăcărsiv năzăți îmi dau o lucre de taifa, dit care ti traz. Știm că numai de feată, Mariana Gheorghe, ea sti de mi. Și să ne spun de apoi aș de taifa Nicuchirului, de a Vranailor. Așa. Am aprota de taifa tău, de păpăinii, de părinția tăi. Așa, eu am intrat numai de feată Gheorghe. Tu un taifă de armâni sărbeni, de afumați. Și părinții mei, Nicolae și Chirața, tata de la Todeni este, și mama de la Vrișcani, tata vine să amintotul Hoara Măzăreni, județul Brăila, și de acolo vineri afumați. Păpânii de partea al tata Pablu Alexandru, Santa Todenilor, și Dada Piha de la Tihuceani. Ei vineră de Macedonie, de Hoara Cumanova, și vineră cadrilater, cu Caliacra, și de aia vineră cu Hoara Măzăreni și de acolo va fumați. De-apoi de partea, du-ti. De-apoi de partea lui mami, ea numai ei de feată Vrișcu, este. Marușe, putem să dănăsim ne cheamă, care lipsește să o adună. Cu iertare. Problemă. Așa este, anda sunt o piciuriți iniți și au adat găsit tot na linga dada lor. Marușa și cu Nicu Vrană bănează Haga, tu Olanda, tora de Niheamă Chiro, și sunt acolo cu 3 ficiuriți, nu au cană de părinți aproape de ei și mindim că este zori multul să aibă 3 ficiuriți angătan, mea că Lena este și n-ai mai mica și are n-a băningă dada ei, tot chirotul. Să știi că mutrii a avut și mă vedea cu Stella Biz20, nu faci așa. Și că Lena nu mi-a lăsat. Nu are zi, baba, de somnul și asta e niheamă nărăit. Nu-i de somn, numai că n-andrizăm să scăpăm de Pampers și este și ghini și nu-i ghini, dar este cam a ghini din oară și ba la hale. Da, și așa.
Și ziceam de partea lui mami. De partea lui mami, ea se amintă Vrișcu, Duhara Beidaud, județul Tulcea. Papul de Largu și cu papa de Largu, ca și le ziceam, papul de Largu Vrișcu, Enache. El se amintă tu Macedonii, tu Hora Sfântul Nicolae și baba de Largu numai de fată de la Caracoti asti și fu amintat tu Hora Crivolac, tu Macedonii și de acloții vineră Macedonie, cum este Vasilia Tora Macedonia? Fosta Iugoslavie. Și vineră tu cadri la ter și după cu alexarea de populații și de smutar Beidau, Duhara Beidau. Și din Nicuchirnou a meu, ca să zic așa, Nicolae Vrană, el este virian, părinții de partea socrului ei dit Gârție vineră, de Veria, și socrul mi-a amintat Techirghiol, n-ai mai mulți viriani Techirghiol. Viriani acolo, toate linie că să dănăsiră. Și mult umșat că să de Alihia și de partea soacră mea, ea numai de fată Damașari este. Și părinții ei, papul Dimcea Damașari, dit Vârgării, vineră, dit Sandanski, în pare, și Maia Valentina Viriană, este de la Hulevani, dit Gârții. Soica de pistitut. Soica de pistitut. Și... Păi dezăm niția tăi și nu va să vărăm nicat ei, am cloni heamă, așa că tora va tintrem de anda erai tininică. Ți-a duțere aminte ai tine că dimi crescuși tu Duhlu Armănescu și ți-a duțere aminte ai tine de anda erai nică, nu știu, de adețli ți s-a atunci tu tăifurile armănești și nu știu, de sită si pari că avem chirută țiva tu angli dit soni, dit nu știu, măhia ațea a lui Chiro? Și ficiurimea mea este legată de soi, că se acolo hoara fumați iubunam. N-ai mai mult jumătate de casele iar pe sucachea iubunam noi, iar armâni, cu surin de-al papu, din noi nu nașidea, și toți arăzli sunt legate de ei și toți ține de ficiurana mea este legată de ei. Și că zici că nu iar lângă noi, ne mutri multul. Nu ni Mihai și cu sultana Gheorghe, cât se... Geamea nu e de la cuzină, dădea cât uborul nostru. Și daima când mama ne-a lăsat singuri acasă, că nu vreau să ne dăm la dada și la paplu, și cât aveam jucăriile noastre, aveam arada noastră acasă și eram niți. Eu pare vrăținți, ani, fratele cu vreo 2 ani, mama are ca mine și mama lipsea să ducă la sculii. Este dascală ca zănati de biologie la școala gimnazială și nu putea să ne lasă tu born, zisi că nu vreți să ne deți la dada și la fem, la paptu v-ați și deți acasă, vă umpli cu cheia. Și ninti spugă, tu cu sine aveam și mică, avem una icoană cu Vai Nicola, o icoană mare. Și mama zicea al Mihai, masă hibă frică, mutrește la icoană și va te veagă icoana. Mihai era mult spăreat, cât avea, 7-8 ani, și era spăreat de icoana tea, mă așteabă, că masă hibă frică, va-l veagă a Nicola.
Și nu, acum ziceam, scutea capul pe geami, năgrea Marușe, Mihai, his gini, și noi ieșeam cu marchiza acolo, era și ca închis, și mană videa și că eram ghini, nu tăiem, nu putem ceva, bun era. Și apoi peste vă dau 3 săcăți, am abitisea mama sculia, inea și n-afla ghini sănătoși. Mi cheamă altul chiro, cătora bahia părinților sigur le este frică să-și alasă și ficiuriții acasă, tora bună chiro multo ahoria, zicem. Așa este. Iara ghini cât se și nu amâna multul. Mama avea zânate est, îmi dau să hăți, nu iar așa de Iuliana mi s-a de oameni era mult mai stresi. Cum zice și aveai în una țigomutrea de acolo de pifiridă și altă era minduiarea a părinților, nu le era cât frică să-și lasă înghiții acasă. Știa că are vorățiarea în gătan. Așa este. Și alții adeți legate de păpâni erau, de Crăciun ne deam la paplu și la dada, de Paște, de aduna inea, grea la tuți cu surine ne adunam acolo și ajutam. N-ai mai multe cu lucrurile de câmpul iara, aduna misurile, iara năgrean, adunam, zdruminam misurile. Noi mai eram niți, ne spărea multul mămșat și nu inea zori, mai mult în jucam. Am mai rămasiră tu minte, este și tora numai asta, dar actorii lucruri pe câmpul. De chirola țeltora mea, ne vedem online. Așa este. Și este cu păpânii de partea altata. După aia, la păpânile Papu de Largu și la Baba de Largu, ca fi veară, ne deam, după ce bitiseam sculia, câte una stămână dau, ne deam beidau. Beidaud era hoară din noi, nu afumați. Manu bânam tu că se anda ne deam Beidaud acolo era la hoară. Și acolo și era când și mulți armăni în hoară. Așa, și alăgam, nu mutrea cană. Acolo ne deam cât râu și de acolo cât zeană și adram ce vreau noi, nu năgrea cană. Baba de Largu cu Paplu de Largu mizina aștepta zinim. Ne aduc aminte, anda ajungeam, era ca după prânzul m-a amânat, anda sturna Paplu cu oile. Și cum ne vedea, Ninti se intră în casă și scutea gumile pline de lăschi, intra în casă și grea li papi, mașă, scoate un arichi, că vine răniupoții. Și a căța că dai mai câte un cântic, Paplu de Largu cântător, Larisa multă scântă. Care asta de cântare va să zburăm nici amanclo, că se pare că mea are zărținiu atât aifă. Așa, și de partea lui mami și de partea al tata am soi cântătoare cu bații. Zicești de Beidaud și mi-a dus și o aminti că am trecut și eu niscânti vacanții mult în șate acolo, aveam niscânti teti ți mâna Beidaud și ea și cum zicești și acolo avea împăturare fără dânăseari. Așa. Am acolo denuri și căiurile, era mult îmșat și simicul de seara mai multul era că toată lumea zbura armâneaște și masa avea jvâră mucan în hoară și ațel zbura armâneaște, de nu puteai să alegi care sunt armâni și care nu sunt. Așa, nu avea cât eu lipsea să înveață. Așa. Nu și-a de ți-o aminti, Marușă, de aderai Nichi, tora ai strițăm Nihama Largu, criscuși, nisești la sculii, la facultate, îți spui Nihama de zânatea ta
și ne cheamă Diana Țeitu, care știu că lucrați tu în dau hoteluri mult cunoscute și mult mări de awații de București, îmi spui ne cheamă de locurile ți la drași acolo. Așa, mine BTC Academia de Studii Economice și de praxi economice, nu știu cum îți zice, și specializarea turism. Andanii aleși să dar turismul, tu anul 3 de facultate lipsea să alegem și indui turism, și zici tu, sigur tu un hotel, voi să lucrezi în un hotel de 5 stele, n-ai mai bun acolo va împitrec CV-ul. Și a avut tihi de mi-a vrut chiar acolo eu vrui. Și a curhi pe prota tu la centrul la business center, la locul cum îndesesc cu sălile de conferință, tuti aveau loc tu hotel. Și iar aș caturli de secretariat tot hotelul awaiului lucram. Și ția dram lipsea să aveam să mutesc cu toate eventurile care aveau loc ca fizu, să mutesc cu sala Siban dreaptă, în legătura cu toate departamentele ți erau implicate cu Sina, cu banquetingul, cu restaurantele, cu partea de tehnic, neagă tuti cum lipsește. De apoi tricui pe partea de prestăserii de grupuri ți va zic că avea naima puțin zați udați de durniarii tu hotel și până ești zați udați să aibă și un event tu hotel. Și mine eram omul de legătură, luam de la departamentul de vinderi contractul semnat, am băgat vula pe el și clientul Oanda Hinea, el ținea legătura cu mine, de tu ți ține de activitățile de hotel. Și fu multul mi-am demonstrat cu turli de oameni, de la avui grupuri de camatricuți care ineau de preliminarii până la conferințe, de turli de teme, echipe de fotbal, când erau turli de campionate și scazau la noi niscânti limutrii mini. Și teatrare tu acel lucru? Naima Zori era când erau multi eventi. Era Ginity Hotel, tasai ahât business. Ama de multe ori lipsea să șed tu hotel cât se deftirazu de la 7 câța eventul și lipsea să mutresc cu si bătutea în dreapti cât se tu zănate este detaliile, n-ai mai nici lucruria este adară diafuraua. Și tu scariin vor si bătuti în dreapti, când dea de răhăbarii că vor să adara și lipsește să schibă. Și mai sunt legătura cu mulți oameni de acolo. Așa este. Și este un zănat imșată să lucrezi tu hotel și este mi-a avut hari dita hurhit de andai niti simți tu hotel, vezi cum te ghinuiaști, nica simți de hotel, dar apoi andai între tu și schimbi un masiv un hotel de lux, mai mult tu va aibă hari. Ama personalul, oamenii ți... Așa este. Așa este. Și
când unezi tu un hotel, că nesti business, că nesti primnari, vrei si mutrit, vrei când ti vedi să zică și numă și toate serviciile astea si personalizate, si să minduiești că tu ti le adrar titinii, tu sunt acolo titinii. Și mindescu că este vasai și tu sunt ospitalitatea este de să aprochi ospiția, că pentru sonii sunt xeni și nu ai văzut ca nu are și să arăți la ei și să zici bine veni și e ca sos, era zoritora cu 3 ficiuriți să dar lucrul ăsta? Vaniara zori că vă amindeam la ei. După ce o amintai Katia la 2 ani, avea 2 ani jumătate, vrei să Katia lucrurile și mi turnai tot la un alt hotel de Țințistele, pe Vinderi eram. Și mi-a avut și Hari, că eram ca tu sketch-urile ațele andazbitiseaște stămâna și yini luni și toți salanți ninsurați, fără nimărtați, fără cilimeni, inu și iara la lucru. Mimi, iara la lucru, ne-a scăpat. Ne-a scăpat de acasă, de ficiuriți și îmi fu mult ușor andami turnai. Eram mult mai organizată, băgam lucrurile mult mai ușor pe aradă, cât se lipsea zbitisesc cu lucrurile cu chiroca, să iau celul de la grădiniță și îmi fu mult ușor smitornu și de aceea și alep și să sfug după 8 mesi, mai 8 mesi și zui, cât se apăru a și futihia, Nicu Chirlu amintă un proiect, o colaborare, Haga, este aratu 2017 și tot era pe căiuri, București, Olanda și mini București, alăgam de la lucru, iaf celor de la grădiniță, traficul din București și îmi fu mult zori, mai mult psihic era mașiții îmi fu zori, ești și îl zici la hotel, va înșcurtat programul spot șed până la 3, i va sfucățe, va să mă trăiesc cu niții, nu pot să mi-am partul. Și nu-ți putea de-al hiatul vinderi, nu ai cum să atari part-time. Și după 8 mesi și de demisia vzi, ca să cresc cu niții. Și Adra și un lucru mult bun, că m-a zis la aia, ai 3 niți mirachi. Așa este, nu mi-ndui ca nu ar că va să adar 3 ficiuriți. Eu ți-l minte că ziceai că vrei mulți ficiuriți. După ce adrai proții 2, mi-ndui la mulți, înainte să mi măritu, mi-am mai 2, feată, ficior, prota, cât se deam că imagini de feată, eu având a lui frati mamari, îmi fughini și m-am vigheată, m-am mătrită. Aș fi vrut Dumnezeu să ghină ca un. Multă ghini, că zburam tărati zânatea ta de partea asta cu turismul. Aduc aminte că tine adrașni am lucru de zânatea asta ta, de domenia asta turismului și la andamă de la Moscopole, da unizații.
Yeah. Și îmi spune, da, lucruri cum fu calea ația titinii, că știu că am dripsești și dau autocare cu oameni civili acolo Moscopole, de România, și când a dat una cale cam lungă Spital de Vasilii, am avanăzit inima multe lucruri testa. Și se aduce aminte, ai dat cum armați titinii calea ația și zuua ația, este mării. Așa este. Andam se din Moscopole, adrăm Calea Ambar, agenția de turism, afară ei, ținea de fară, și minduim să adrăm agenția de turism, Maxus este eventul și de-apoi să știi alte primnări, ti armâni, tu Vasililiu băneați armâni, zveadă că se bazi, eu bână armâni. Și mine atunci nu lucram, Ana mi s-a de dau joburi. Și zici, Ghini, hai, mine BTC Turismul, am și brevet de turism, dar poți să dar agenții de turism, lipsește ca un dit cu mândă searii, administrator, să aibă brevet de turism. Ai dreptul să dar restul lucru de turism. Și mine lo aveam, zici, Ghini, hai, știam, niheam că aveam lucrat la hotel cu agenții de turism, știam ți lipsește să dar. Și zici, bun, hai să acurhim. Și fu zorii tu acurhită că ți lipsea tuti cărțile să le andrizem, dar să adrăm agenția. Nu m-au apufusim Calea Ambar și pe asta cu cărțile i-aduc amintitora că multul mi-a ajutat iertata Chirana Darlaiane și cu domnul Tea Budeș. Ei mult mi-a ajutat și nu mai știi cu Calea Ambar și cu toții ține de lucrurile de armânami multe adrară și de alihia dai mai aduc aminte și cum erau pozitivi și dai mai lucruri ninti va sneagă, va si băghini. Și Andreea și Calea Ambar adrăm Arada, prițică să bazi neam, mindui să ne zeam prota tu gărții, dapoi tu Moscopole, deci din Moscopole Ohrida tu Macedonii, și de acolo din Macedonie să ne primim, vedem Bitoli, Crușova, Horli, armânești să mă avzări. Și tutti buni, oamenii toți angălziți, vaneam, adrăm umplum dau autocare de oameni. Țili era și n-ai mai mulți. Mai mulți era mult tuilichi. Și aveam era chiar mare să-și dea locurile vai. Hai și nu le zic auși că erau oamenii mult primnați, dar apoi cam amintii mei. Așa, dar în pirmitul sir, ca fi un oară, tu 2 mei și îi sprimnași, vedea lumea, nu știu, aveau aest, m-au chiro. Și Andrei și este dau autocare și atunci am imindui, am ajunsim tu gârții, fu în mintitură cu dazii, pentru să ne îndreapsi, și tu una noapte și zum tu gârții, și tu noaptea țea nu dormi aici, mi-minduiam, mas mără vârădit, aușește, mi-minduiam, eu vin eu, nu aveam gata iova ca ghid turist, nu aveam adrata este și mi-minduiam mas mără, un țiva să dar eu singur, pentru să ne-mi ajută Dumnezeu și nu puț cană țiva. Defti razu neasim câte desa acolo la cascadă, la acățăm și un cor, era un ladi cu un guide, acăță scânt, fu mult îmșat. Am
Timini fu una experiență nou și mșată, am aș mult stresantă, că se aveam atât borgi și eram toată răspunderea pe umerea mea era. Și atunci, Borgia este o duchiși mai mult atunci, toți chirou nu cât se dit România, bun, blin, iar un drept, va vzim, van adunăm scopul asi băghini. Ama nu fașiți cât se calea te agudește de câtițiva și te adare să te minduiești la lucrurile și mapțân bunii. Am ajuns în scopole ghini, sănătoși, ne adunăm cu toți, andai vizui pe mei, nicutirlu, așa mi lișura și mi hârsi, când noi aveam vizute de ani de zili. Și după aia tuti imnare ghini, șohri de andaneasim, că se bălu mult mșat, pit corile armânești, pit că se bază armânești, neasim la turnarii tuti bunii, am și soți care aveau petrecut părinții mauși și când ne turnăm, ghini că i adusești sănătoși, nu moară prit xeanii, au ații, ghini că vineri sănătoși. Și fu o experiență mșată, ama nu știu de ce mai voi să mai adaug. Ți era cu tine fu mșat și tine fu mult uzori. Și asta. Marușe, noi ne știm de mult chiro, de la Protlu Bârnul, de la Paria Pilisterlu și mi-ndescu că, nu știu, tica fi un tineri ți-are trecută pe Paria Pilisterlu, armasea și ca un aducerea aminti mult umșat, ațel chiro. Cum îl duchiși tini, chirolul trecut la Paria Pilisterlu? De-alihea, cum ziți, fu mult umșat, știi mine, cât se mi-adunai acolo cu niscânță oameni mult mintimeni și cu multă vreare, nu mă știi armâna mea, oamenii aveau mirache să dară lucrul așa cum lipsește. Tinerii cu care mi-adunai acolo, de una ilichii cu mine și mi cheamă mări, armasir cu mulți să fiu nica soață bună. Am avut un chiro de alihia mult umșat și așa în Pilisterlu încănăscui și soia, pot zic, maghini, cât se mulți dit Parea Pilisterului aveam și soi, alții cănăscui aveam andamusi spectacole cu Pilisterlu și andabitisa spectacolul hinea și a întrebat de-a curihi și sigur an aflam ca soi. Așa că ne-avem multă hari, aveam toți ațeam Irakis, ascultăm tu migdanii, cânticul armănesc, cultura armânească, jocurile armânești și vreau să ne spunem cam multul și pe televiziuni, andană grea, cât se nu era ca tora cam multă expunere au armânii. Am atunci minduiam că avem noi este borgii ca să spunem care sunt armânii. Și fără spectacol care, nu știu, ți-a avut hari multul, care, nu știu, care ți-a rămas tu minte, nu că ți-a avut hari ama că era multul stres? Spectacol primnările erau, zic, ca și turneele, cum țățeam noi, la care va iarmână tu minte, este andaneasim Dobrogea, neasim Baia, Ceamurliani, pare că neasim da păiatul Gârții, anda, iar mamări, neasim tuta și un nic turneu. De-alihea primnările, aș n-ai mai multul andanesim cu Culinda. Deci,
nu ta știu tuțian, a pofusiem să nizem cu culinda la fumeile de armâni de București. Și nadrăm parei și ne asim și cântăm. A pofusim la ți fumei să Vanea Proachi, să știm și pe care Vanea Proachi. Și așa de mișatul napurcheară toți, îndreapsim și culindele pe care să le cântăm și fu o experiență mult, mult umșată. Îmi pare bine că o adorăm și pe asta. Așa cum zicești la Pilisterlu zgiuca, am și scânta, n-ai până atunci tu protlu bărnu, noi canta cu cântarea, urchim protaș, de aia cu giucarea. Și de aia cu dauli a este lucri de adun. Și mi-aduc aminte că știi nici Mihai, fratele tău, vă mutram tot nașiții cu Niheamu cu Zilii, că jucați mult umșat. Și zicești mă aminti de papla tău cum mea cânta și știu și că tu stoi ai mulți oameni ți la Rihari joacă și ți joacă și mult umșat. Cum s-ar căși la voi? Este Hari cu cântarea și cu jucarea? Cum s-ar că tu soi cântam și mama și tata, banda n-adunam de arăți, la Paplu de Larg, banda nizeam, scânta. Din mirachi că ne vedeam, acățeam un cântic și după aia câța și tetă mea și Laline și aducea aminte de altul, nu știu ți cântic, și scânta. Eu și Mihai nu pot zic că noi cântăm amânat, nu eram așa minați tu andamus le esti cu tineri, maș după țin mutăm București, acurhim mine până școala generală o adrai afumați. Și după aia, când ajunsim la liceu, atunci ahurhim cu Pilistelul. Până atunci nu ne-asim la cană, era Balu, Armânescu, ninti nu ne-asim. Câte mama zisi, dai ma sculia prota cartea, sumul trește, și după aia gimbușațea cam amânat. Și tațea cu Pilisterlu bahurhiră tuti și cu cântarea și cu jucarea și cu instrumente să ahurhim să învățăm să cântăm câte la vreo instrumentul. Indescu că vineri anda lipsea, la ora anda lipsea, lucrurile vor adrari pe Aradă și va si băghin. Mea tu ai edizioni, vizum că mirachea este ta ti cântare, steasi și câtă muzica modernă, armânească. Și mi-nduiesc cu ații la parei lipira și zurlesc. Și voi să ne spunem da o lucru ti minarea ta tu este parei și, nu știu, ți vră altul proiectul, ai tu minte. E cu pira, îmi pare tu dauni 3, dauni 4 când atunci ahurhim. Câte adrăm pareia după culinda cu Pilisterlu. Andaneasim cu culinda. Câte după ce culindăm, amintăm parazi de la ațeiții culindăm și apufusim una cumată de parazi donăm la suțată. Și alantă cumată ca fi un sășivțână. Și fciorii, fratele Mihai, Halciu, Sima, Papacu, ei îmi pare și la chitară. Mihai sigura, de parazia ței și la chitară și a hurhit să învețe să cântă la chitară. Și așa a hurhit cu scântăm. Eram toți vreau să adrăm un niho modern, câte atunci cântițele de la anunț, cântițele tradiționale erau mai multe și pe partea din modern nu para eram. Aveam avut mași Sirma Gucci cam vechi și ahât.
Și zicem, haide să adrăm, să ahurhim noi. Și ahurhim cu cântiții n-avea hari și zicem, hai să vedem cum alăxim iholu, cum să-l aducem pe un ihodi folk, pop-folk, ceva ca ahtari. Și atunci așa ahurhim. Eram eu, Tini, Ianula cu boațele, Ianula cu șcutâmpână, Mihai Fratiniu, Halciu Sima. Bună, pare din Mihai. Toți Mihai a meu, Halciu Sima, Mihai Papacu și mai era și George Mihai Câju, el la clape era. Deci toți Mihai. Mihu canda un hopul. Mihai Mihu, după aia Vini Shell. Și pașiți ahurhim cu Pira și Nica. Este proiectul tău Alexici cu Corina. Nica Ardi, ne adunăm multă zori, minduiesc când ne adunăm, ascultăm tu migdani ziva și... Pira ca pira, ama zurlesc, Diu vine numai. Ama zurlesc, și cu zurlesc, Teodora Calagiu eram soață și ea avea niște cântiții moderne, armânești înregistrate și era călisită la un event armânescu, un spectacol armânescu și minduia să alăxească cântițlițile înregistră ca să le cânt acolo pe scenă. Și mine cântam cu cajonlu, cu Dilapira, și avea zbrâtă cu Nica un șcior cu Dani Caraiani cu saxofonul, Grișal Mihai cu chitară bas, al Papacu cu chitara electrică și ahurhi de la un spectacol, ca să zic așa, adrăm dau cântiții și dauații zicem, hai să adrăm numai ceva și ca zurlesc și zicem, bun, zurlesc să armână. Și după aia... Ia-ți-l numă Hariș. Hariș, este și aveam tu minti schib, cât și muzica aveam tu minti să o adrăm, era un ahoria de ți cânta și a câță oamenii la Vuhari și zidem tot, rămas când după nu mai adunăm și cu zurlesc. Tora vreo proiect și tu initorul muzical Nica ceva. Îți ved cu niții ți proiectiva să aibă, chiar proiectul cu niții. Proiectul cu niții. Proiectul muzical cu niții. Pira Junior iasti, câte și a mei și al Mihai și al Halciu cu Corina, toți am viață câte un instrument îi dau, așa că Pira Junior i-a îndreaptă. Marușă, minarea ta, nu știu, tu lumea asta armânească, nu-ți drăsimași la cântic și joc. Am și tu alte proiecte și minduiesc o alții și la Consiliul a Tinerilor Armâni. Eu când ați cunoscut cu Chirluș, paradustine îmi dau lucruri de asta. Și după aia știi proiectul la viața armâneaște. Eu am drupâși ca să duc câtă tu bitisită cu Ghini, aia este proiectul și știu că și data ta era dascaliță. Tu este proiectul, te dau li parei de lichidi ficiuriți. Așa. Este lucru. Așa, Consiliul Tinerilor Armâni, tu dau ni 7 la drum. Este parte de fara armânească, ține de fara armânească și luadrăm scopul era să ascultăm tu migdani, cultura armânească, să ne spunem țihim noi ca armâni, pit proiecte, pit ordinări, și andam și cu alte suțati de armâni, de alte văsilii, alte tineri, alte suțati de tineri.
să ne adunăm cu alți mileți, alți minoritari care vor să spună identitatea, și apără identitatea și cultura. Și Mindescu Consiliul Latinilor Armeni fușună urnechi alanti suțati câțe de armeni câțe tor avem și Farbinu și Consiliul Latinilor Armeni și tu Machidunii și sunt suțati ținica sunt mult aproape și ne urdinăm. Era o energie tumșată, dar liheaclo și era și mulți tineri, ți s-a tunat atunci ta horhită. Așa este. Cum ziceam, acolo cunoscut și știi cu Chir Lucanda. Așa el cunoscut și pe Nicu, cât ce te-are meul, un dit Andrizea Viventili ți ținea disuțată, Ziua Națională a Armânilor, zilele a culturii ei de Constanța și Nicu lu știam, nu așa de aproape, știam că știam că e mintimenu, mă fună bună furni Consiliul Latinilor Armeni, că se putui să ved cum este, cum e mutrit de alanț soț și ne-a avut hari, ne-a drăune în tipul sivita hurhită că este, poți să ai pisti pe el, că fantazăți un lucru luadară și zic așa în câțiu milii pe el anda după țifu Andreapsim Ziua Națională a Armânilor tu dau unii optu. După bitisit ne sim la un club să iurtusim, eram mai mulți și s-a îndezea un concurs de dans, de jucare, dansuri moderne și toți își luară câte una preachi și mine vreau să jocul, nu minduiam mățiva să că Vasiu cu el, nu aveam can minduiarii actarii. M-aș vreau să joc și știam că nu va îmi zică nu și zici Nicu, hai să jucăm și am intrat protul loc a cloții și la concursul de joc și am intrat un bățin la un restaurant de adun. Și de cloții ne adunăm, abeți și armasim de adun. Mult umșat, pirmi flavostu și nu știu, să spui niheamă știi cum duci și partea cu proiectul Înveața Armânești, cum țifu umșat, țifu zori tu el. Cu Înveața Armânești de aici am un proiect mult profesionist adrat Elena Saricu, adică el cum îndăsitud și l-a îngrăpsit și un lucru mare adră mine mai mult pe adram cales matli ficiuriții care inea la cursuri tinerii care inea la cursuri și ajutai atât cu cât știare aveam. Ama este un proiect ți adus multi armânami, este platforma online ca să înveți armânești, sunt știinica este ca fiun poate să accesează pe înveațarmânești.com. Este tăcâmea, ți o adrăm pita este de costumele armânești, să te ficiuriți, le adrăm pita este proiect, audiobook-uri cu cânteți, cu permisii pe armânești și am nădia să adară și mai multe proiecte ca aiestu. Am prota fu multe zori vizuiti Elena, cât lucru este, cât se anda ți iei Borgia,
esti un proiect chiar mânami, va să-l duci de tahurită până tu bitisit. Nu ai cum să ai mai multi capiti, va un să-l minduiască și apoi îți da comandul. Tine adara est, să ai pareia care să te ajută să-l bitisești. Și mi hârsică și-am dat un an nu și-am dat bitisianul, nica mi-a sunat, era tineri, mi-a sunat, desia să mai adară cursuri și așa ca zori niheamă și că nu aveam ahâți mulți toahurhită care zgină la cursuri și îi luam pe telefon și ziceam, ghiniți, s-a învițat, sunt cursuri, nu lipsește să părtiți ceva. Și ești, dapoi andanu iasti cât nu s-a dar și fom șat ti ficiuriți că cu atâta mirachi hinea și niți și Mirela Sima, ea, una din dascaliții, cu niței, mutream câte zori, iar la dras, da cu buiau, prăvzele, învița, nu fulișor, cu multă mirachi sadră, tot proiectul, toți care să minară. Care zățăm un zbor de proiectul la înveța armânești, a este o asibă mirachi. Marușa, voi bănați, cum zicești, dau unii 17 când zicești că fu prota andavzi Nicu, Olanda, și tora bănați de aduna acolo cu taifa, tută, Haga. Sprâmi cheamă de banați aia acolo Olanda, este o întrebare nici de la Viorel Crăciun. Mă să aibă hari acolo și cum de ajunsit Haga? Și tu dau unii 17 amintăni cu un proiect, iar când uinea Olanda, când suna București, era ca o colaborare, să zic așa. Și eu și ghineam de primnarii cu niții și prota când vin, ne-a avut multul hari. Prota nu avea aici trafic, nu avea mașini multe, cum știam de București. Multă chischineață, virdeață mult, ploaie mult, asta nu este și multul ghini, și biciclete. N-ai mai multul biciclete, piste de biciclete, își dai mai vrui ca nieții să-i duc la sculii cu simnă pe bicicletă. Și București nu-s putea. Și de atunci minduiam masă, poate zinim și noi. Și sputu, un an, vinim un an, mutăm, prota vine el, îți vedă cum este lucruria, masi bățiva salami și să putem să dăm șniței la sculii, George atunci 6 ani avea și vinim un an și multul ghini ne ducem, niței din oară să acomodar la sculii al George. Am învățat mult Aconia, el era clasa 1 și am dat la sculii, nu știa și mult engleză și am dat vine protaziul, întrebai, și cum fu, desi Dania, drai un soț și are ochi așa? Și îl întrebai, și cum te-ai chicăsiși cu el? Pe engleză vă zburăm. Și de apoi vă zburi cu Dada Alandui Ficiuri cu chinez și îmi zice că nu știi, nici el nu știe engleză, nu știu cum să chicăsea doi, un chinez, un armâneaști, mucăneaști, să chicăsiră și adră naiba... Tot n-află un trop, te chicăsea. Așa este. Și de atunci duchi că este efculati tiniți, putem să hima și cam să ne minăm de un loc to altul. Tu ești să rai mazori acolo, nimi aveți 3 ficiuriți, George, de câți ani este?
George 10 ani Vasadară, tu Katia? Andreu, Katia 7 ani și Lena 2 ani jumătate. Stăpânează. Țifu naj mazori acolo cu 3 ficiuriți, zugrăpsește ne cheamă cum este una zuo de aradă a voastră acolo și ved că și Viorel mă bagă nica una întrebare, ziți desi este zori si înveți ficiuriții armânești și tu ți li înveți la sculii. Multe întrebări din oară. Yeah. Anda vinim protluan infuzorii cu mâncarea. Mine nu știam să dam și multe măcari. Urneting de sine, urneche bună de care să mărită să însoară. Lipsește una de da de sibătul cu să bălui. Eu vă așadă că e de mare ajutor. Noi mă aședam în București, mama ne ajuta cu mâncare, și am veni Olanda, zori, va, sadari, îndrezi de mâncare, până sonie un drepșu, am vițai, am mai este naima zori și așa zic ca că îmi crescu inima, îmi zisiră că Nica, Katia, îmi zisi, mama, da tine ți zânati ai, tine hi bucătar șef, că va dar mâncarea și bună. Iergiani șefă. Iergiani chihoani. E așa cum se zice. Și îmi crescu inima, zici, maca, Katia, îmi zici că oarisești cum a dar mâncare, hiupi calea cea bună. Și este fu n-ai mazorii. Și cu 3 ficiuriți, mazorii este cu 1. După aia cu defturul nu e așa spărată și cu al 3-lea cu mări. Îl cresc cu alanză. De alihia este efculava maș multă răbdare. Zorii nu este. Zorea este cu răbdarea. Eu lipsește să am multă răbdare cu ei. Cum este una zuo de aradă la voi acolo, Haga, cu 3 ficiuriți? Una zuo de aradă, ei ne sculăm tahinăli ficiorii la 8 jumătate, lipsește să bă la sculii, la școală europeană, pe anglicești vă înveță, și au și adară și olandeza. Și la 8 jumătate lipsește să bă la sculii, e gine că him aproape de sculii 10 minute cu bicicleta ajungem și ei au sculia până la 3, ca fizu, de la 8 jumătate până la 3 au sculia. Ca băiații. Ama sculia este malișoară, nu e așa ca tu România. Pit a joc. Și pit repetiție tu Catianu și ți-a dar Katia tu doar clasa a 2-a, idiu lucrul a dar și George tu clasa a 4-a, maș că adavgă țiva Cati lichia lor. Ama multă repetiția, dar este sistemul de ambițare. Și este, după aia, mașini miercuri au zi scurtă până la 12 jumătate și Nica la grădiniță, cât să-mi se ducem și pe ea. O duci pe ea, că să-am și eu niheamă chiroti tahinările. Awații olandezi andrupăs cu multul dai băcilimeni din niți. Una că nu au ajutor, nu au cu care să lasă buniclu. Awații după ți amință maș vreo 4 meși, dadele poți și-a cu nisei. Ama poți și adaudzeli pizzu pistămână ca să-și adă cu nisei, dadai, fendi, au alții, îi ajută alte turli pe părinții cu cilimeni. Și îi dau la grădiniță și ajută mult să joacă cu niței și este mai efecul la știi părinți
Te dau o lipărți, este ca maghini. Cum sunt ficiuriții tăi? Au ghilimirați? Ei sunt mult diafori, unde alanto? Cum se pară ea? Sunt Eu știu Katia, că asta are o viziu maghini și viziu că asta și mult apofosită și știu că joacă și fotbal. Este cu fotbalul mi vătămă că ea oarisesc cu jocurile, tifciori, să lăxească cu laiu, aici cu ți lipsește una fată să lăxească. Am alas-o cum își va ea. De-alihea este mult apofosită și luari urnechi George și vas adară cum adară el și se mult mitimen, mult cam atapin el așa este el este ma diplomat cam să hibă gini de dauli părți ma să l-întreghi se va să zică de tine, nu va să zică că nu și bun, va să zică spate și mai bine, nu va să zică în dreptul de alihia va să zică. Katia tot a vrut să lăxească, anda era manică, ți zicea, hi urât, hi amatora învățat de la George să zbrască. lucrurile. Și doi la Rihari sportul, doi la fotbal sunt atletism. Au multul sport asta, dar în Olanda, toți de lichi, de la iniți la uși, toți alagă, îi ved, noi și dăm aproape de amari. Și ca fi tahinim îi ved, mai treți câte una alagă, eu alag, alții cu câini, scoți, sprimnă. Este un urnechi bună tiniți, știi noi, cât se imnă multul și au îngâtat sănătatea și imnarea pe bicicletă este mult sănătoasă. Mea și Gianina Constantin avem una întrebare de la ea, zici, desi a învățat olandeza. Fciorii adar olandeză, nu știu nica ghini, mini a hurhiu am în aplicație, mai este multă zori. Voi să înveți câte mahiu awații, voi să înveți masmitorul în România nu mă dava să am eu să înveți. Și să cazi vără lucru ajută mult să știi și olandeza. Engleza nu durim așa engleza și mai voi pe tu domenia mea hotelier sigur ava olandeza. Am azi vedem. Tine înveți nici armânești și ei va te înveți olandez. Așa. Va să adrați, dau li parei, va simți mult ghini. Și cu limba armânească, că trebuie aduce aminte că întrebă Viorel, armânești ia zburăscu, ama nu este lișor. Ei tradiei George și Katia Mucănești și a zburăscu. Ama câteva roară și a spun și pe armânești, Lena maș armânești o a zburăscu și Nica nu a hurhi să zburască ea și ghini. Am aici că se aști tot pe armânești. Are si masi suav de limba și după aia când o crească, mas vor să zburască, asi va lor. Nu avem cum să le băgăm zorea. Așa, nu, a zburat cu mama și cu socrii, a zburat cu virgineaște, că virginească este nici amahor, iar niscânti zboar, ținu le avem noi sârbenii. A zburat cu toți. Maroșe, dimicai trei ficiuriți. Ți-minduiești, nu știu, una creștere sănătoasă a nislor. Ți-minduiești că lipsește să ficiuriții de la data lor.
eu dajma le ziku să nu anda hurchesc un lucru să-l bitisească. Dajma șcu îi dusim la atletism, a avut niscăti competiții a cloții și este ca o paranteză și Katia armasi tu Sonia, lăga, nu mai putea, cât să-ți plângă, vrea să lasă, nu vrea să bitisească cursa. Și eram acolo și zice, și bitisea, a hurhi și bitisea. Și plângând a lui, alăga până bitisi și aței de pe margine, tuțul, îi grea, putut, când avea un manic și armânii dinapoi, mamultul îi grescu și trag de el cu pălnile ta să bitisească. Și bitisi cursa și dai mai este lăzăcu. Nu lipsește să renunță canuara, este voi să năminti lucrurile ți la curhi și bun va să-l bitisești. Și asta voi să năminti. Cum v-ați vrei, nu știu, peste ani, cum v-ați vrei să zvrăvsească ei, tu zboară? Micu să zvrăvsească că fuininga ei să-i Andrupăscu, asta, că este, n-ai mai multul, că fuininga ei să-l dau curai, să-i pingu dinapoi, atunci când ei minduiesc că nu poti, că nu vor să bitisească lucrurile, ți l-a curhiră să-l scoată tu în buvete, să-l bitisească. Asta, că nini și asta lepșu, ziceam, da, vasam nieția mea, eu voi să-i cresc, nu vrei să-i alas șadă la mama ei, la părință, cât se mindui că părinții sunt toaței ți prăxescu și păpânii sunt toaței ți alintă, nu-i zborlu. Îi dipsescu, e. Și zici, noi vai prăxim și când o vă duc la părinții, la păpâni să-i lipsească cât vor. Am prăxarea de la noi lipsește zină și mi-am zis că adrăm un lucru bun. Mult. Pot zic că eu vizui trăitor averea și sunt un iscântă ficiuristi mirachi, cum zici, si bei tu scafă. Așa e cu care spun. Ditu chirul de andahidadă. Iasti vără hopuți țarmasea și tu mintiști tot n-ați aduți să mă arăslu pe budză? Nema hop, mari hop, vahi. Este, cum să zici, cu mâncarea. Cu mâncarea, cum am învățat eu să dar mâncare din Olanda și am învățat să dar mâncare. Și din ăștia mici, nici ea mei, nici scoasire de șef. A fost și un... ne-a lăsat zănatea mea, ta-s crescu niței, mi-adunam cu soață, totul era pe lucru, și mi-a întrebat, și nu lucrezi? Nica nu lucrezi? Zici, nu, eu cu nici... Multă mamare te adrare. Așa este, mamare, am câte vără oară te minduiești să desi băghini, să sacați lucrurile și andai mutream, mi turmișțam și neșpicalea este să crească niheamă și după aia va să-mi chiro și ti zănatea mea, ei să-mi alăxesc cu zănatea, cu chirolul ditora. E, tu ti s-a Alexescu, așa că nu știu că nu a amânat ti unănau a horhită. Mă arășă că zăpăti măcariș, că mi-a trecut chirolul și nici nu știu când o azbuirar minutile.
tricum nihama de oara, ți ziceam că v-ați bitisim. Noi tu bitisită cata cum știi, avem 3 întrebări și una de ele este ți măcare țari hari, ți măcare armânească. Și apoi v-ați întrebat de ți cântic armânesc cu țari hari și tu bitisită de ți zbor armânesc cu Laitu Mirachi. De măcare piperchile gărsiti. Nu are altă măcare și pita de balcă cum o dar mama, e de curcubetă, așa. Poți zic și mine că da, dar în scântipiti mult buni. Așa este. Este care nu s-ar și câte mine, îți vedem câte o lantul bârnu la niț, masa în viață ei, eu nici nu am vițat piță să dar. Cânticul dor de ficiurame, este mult, merisește mult și zborul... Poți să zici nihamă de cântic? Cum este? Eu dor de ficiurame moi, dit leagă-nlo de... Nu. Anadra, agradă sigili moi, a spindura de rând, ai cu lumintii. Mai mult umșat, cum îl cânt Alanț, cântători, mult umșat, Niari Hari. Și zborul Pirifan. Pirifan este un zbor ți suidisește te armâni. Hărioasă Marușă, Timo Beta de tora seara, mi-a bitisim cum zbor umșat, cu pirifania armânească și n-ar mai și ții, nu știu, cadrul la tău de una dadă multă harișă, una dadă armână harișă, cu 3 ficiurițe armânti mirachi, cu una taifă mult umșată, multi înclinăciuni hiretimati și anicu chirlui, al Nicu, și să ne vedem cu ghinii sănătoși, tușcurtul chiro. Nica onoară Haristot, Timo Beta de tora seara, m-ați vrei să ne ziți un zbor tu bitisit. Mine vă Hristusescu mult că mi călisit. De alihia a drat un lucru mult bun cu este andamusi. Avem multe de învițare undi la lantu, știi, dit bana a cafiun. Și să ne vedem cu ghinii, pe chiro m-am șat și îmi pare ghinii că va duci niheamă Olanda așiți online. Poți să zici un zbor pe olandeză, tora că disești? Un zbor... Goedemiddag. Bună ziua. Este masa asculță, ai întipusea că a zbărăs cu engleza, masa asculță mai mult, va zduchește că nu ai că găsești, este un germană mintită cu anglicească, ama nu-și aduc așiții și am întrebat soț ți-a zburăs cu germanești și ziseră că achicăsescu zdivăsească în olandeză, anda ascultă cum s-a zburat, știi, ea zburască vără olandez, nu ducheaște, câți au accentul ăla, este mult așa și nu, e mult zori. Ama este un Vasilie îmșată, este mult îmșată și vă călisesc cu ziniți, masa aveți... Nu ți da ori că noi ietim him. Ziniți. Am ați vă luați un haină de ploaie, că ți-ați da ploaie, cafezu da ploaie și este Vasilia cu 4 anotimpuri un zu. De-aia i-ați du cu ea. Am mai îmșat. Vă așteptă cum erați. Serioasă, Nica onoară Maru. Și noi, Nica, care ați vrem, Nica, vă aducem o beda, Nica, ținții să vezi de pașninti, așa că vă înclidem avații. Nica onoară Haristo și să ne vedem cu ghiniș. De alantă joi, sigura, cu alte oaspi, vă ne vedem. Serioși. Seară bună la toți!